Salutare tuturor și bine vă realizăm un nou episod pe canal. Astăzi vom juca Murder Mystery. Cred că toată lumea știe jocul. E un șerif, doi criminali, să zicem așa. Și... Oh, deci deja a murit. Și oamenii. Și ăștia criminalii trebuie să omoare oamenii. Și șeriful trebuie să prindă oamenii și dacă criminalii omoară toți oamenii, ei câștigă. Dacă șeriful prinde criminalii, câștigă și oamenii și șeriful. Și dacă criminalii cumva nu știu că cumva dau un șerif și nu știu că el e șeriful și dau un șerif, mor. Așa că da. Bine. Ok. Bine, acum da, watching battle. Pentru că da. Bă, îi marcant ce. Mă, dar nu pot să-i dau, că nu sunt joc. Și nici nu pot să iau. Mamă, ce nașpa ui. Oh my god. Bine, hai să vedem și noi cum e harta asta. Și să dăm așa watching-ul. Pac, pac. Ok, să zbor, mai bine fac puțin parcurs. Bă, da, e faină harta. Dacă pot... Mi se pare și puțin mică. Pa. Și unde duce? Oh my god, da, de fapt e destul de mare. Ei, la prima vedere, când au văzut doar puțin spațiul ăla, pătratul, mi s-a părut mică, dar acum când văd castuelul până unde te poți urca și chestii din astea, n-am mai ce să zici. Oh, frate. Hăț. Nu, dar nociv cum reușește să sară de aici pe ăla? Firar. Bă, nu! Ei bine, nu are rost să mă chinui când pot face asta. Da. Bă, da, fain că poți ajunge aici. Ce zice? Uite, aici mă pun. În vârf. Hai mă, de ce nu mergem? Mai sus puțin. Așa. Pac. Mai e un criminal. Haide, șerifule. Următoarea dată sper să mă bage un șerif. Mamă, ce dau. Pot și mai sus? Wow. N-am nimic. Cât de frumos poți să te urci pe harta asta. What the fuck? Bă, de aici aveți totul. Doamne, cât de șmecher. Cât de șmecher. Mai e încă un civilan, un om, un sătean. Hai, șerifule, prinde acel criminal. Ia uite. Huț. Aha, am sărit. Și de aici vreau să sar direct în apă, dar ce șanse. Na. Oh, n-am sărit în apă. Acum încerc să mă urc singur până unde m-a urcat cu zborul când timp șeriful și că vilanul ăla
și murdarul își fac ei treaba și cred că o să se termine într-o 1000 de ani. Fail, dar normal. Ok. 5 am înțeles. Am început? Bine, încă nu am început. Ok, acum am început. Aleluia. Fugiți, băi, de Mordor. O clipă. Aha. Mă bag în cactus. Bă, dar pe unde aici? Nu te poți urca? Îs civilan. Ok, eu sunt mică harta. Nu pot să zic mai mare. Ce, am văzut o scară. Eu. Marcant. Pentru ce săgeți? Dacă nu ai. Frate, mi-a luat damage. Bine, îmi trebuie 5 cold pentru o sabie. Perfect, mă duc la marcant să-mi fac săbiuța aia. Blănița. Aici era. Fac. Nu știu dacă îi Mordor sau una bună. Și niște oameni care se plimbă. Bine, mă duc să-mi fac poțiunea aia de speed. Ce mă? Îs șerif? Și asta ce îi om? Ce ești? Nu știu ce voi. Bine. Da, aici așa. Băi. Păi stai mă că eu eram șeriful. Nu știam că te poate omorâ. Bă, dar asta ce e? Mordor? Criminal? Om? Păi, Jușca, nu te las până ce nu văd ce ești. N-ai. Bă, ce ești? Explică-mi. Bă, dar oare ea mă vede? Bă, eu nu mai înțeleg nimic. Cine-i șerif? Cine-i? Păi eu nu mai înțeleg nimic. Să-mi explice și mie cineva ceva. Uai, ce nașpa merge cu zborul. Da, asta mă vede? Nu cred, nu. Mă bag în lavă. Hai mă, cum naiba, ar trebui să am. Să ard.
Ce e aici? Mamă, pate din piatră. Da. Suntem în epoca de piatră sau ce? Nici în epoca de piatră nu cred că erau paturi de piatră. What? Sau dacă se numește epoca de piatră, tot era din piatră, nu? În fine. Bă, cum ajungi să ai acolo? Bine, bă, e ciudat. Fail. Da, normal că e fail. Bim, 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 bim. Stai un pic. Firar. Nimic în gesturile alea. Dar manetele alea ce fac? Îmi dă porțiune? Păi nu-mi dă nimic. Lasă baltă, nu știu. Sunt un civilan. Nu mă jucați. Nu a intrat nimeni aici. Fugi, civilanule. Pa. O fac. Am văzut pe cineva. Cine? Fac. Încă pe cineva. Ajutor. Help. Help. Bă, nu cred că e murdăr. Help, prea mulți. Ajutor. Nu mai înțeleg nimica. Lăsați-mă, nu vreau să stau lângă nimeni. Fugi de aici. Închis. E închis. Nu veniți. Frate. Sunt confuz. Nu știu cine e și cine nu e. Oh my fucking god. Unde trebuie să stau? Oh. Mulțumesc. E șerif. E șerif. Măi, e șerifule. În fine, lasă o baltă. Bă, nu știu cine-i murdărul. Bă, friends. Și nu știu cine-i murdărul, nu? Ca un fel de secret number. Faină, nu? N-ai secret neighbor mystery. Ok, hai mai dă gold ca să-mi fac și un arc acolo. Dar trebuie să-mi și săgeți. Nu. Mă băga pe mine murdar. Oh my fucking god. Nu murdar, șerif. Bine. Cine e murdarul? Tu ești murdar cumva? Sau tu ești murdar cumva? Mai sunt 3 civilani.
Și un singur murdăr. Acel murdăr va fi omorât. Dar cine este? Este întrebarea mea. Ăla-i. Ai. Mamă. Viața. Am văzut că tu ești. Unde ai plecat? Nu ai. Cine, mă? Mai e un civilan și un murdăr. Oh my god. Trebuie să caut murdărul ăla. Pentru că dacă nu... Sper să nu omoare civilanul. Bă, dar mie nu mi se termină săgețile. Aha. Fain. Le dau în tine. Nu știu ce ești marcant. Se trecut și gata acum. E fantomă. Bă, dar uite cât gold. Ce fac eu cu atât gold? Bine. Victory. Este. Deci să înțeleg că goldul e doar pentru o tură. Nașpa. Dar asta este. Sex mimi. Frate, cine-i murdărul? Mi-e frică. Mami! Ajutor, mami! Frate, cam așa ceva. Fac copilași mici. Ok. Tot aici. Săbioță. Sunt un civilan înarmat. Nimeni nu mă va face. Bă, ești nebun. Ce? N-am înțeles nimic din faza asta. Doamne ferește-mă. Serios acum, ce a fost aia? Bine, mereu mi-am dorit să văd ce e aici. No! Oh my fucking god. Haha, o firea. Am ratat și acum ce voi face? Și nu mai este casa potrivită. O, frate. M-am înțepat în cactus. Hâț. Cionule. Bă, dar cum poți ajunge mai sus de atât? Nu poți? Sau poți? Nu. Fac. Vrea să vină după mine. Oh, shitting man. Lasă-mă, sunt civilan ca tine. Nu ai dreptul să mă judeci. Shit. Fiu. Am scăpat. Sau n-am scăpat? Oh my god.
Mai sunt doar eu și cu ea civilan. Că vilan sau ce-o fi vilan. Bă, deci jur eu, pe degetul mic, era un murdar. La geam parcă l-am văzut aici pe undeva. Și nebun la cap. E aici șeriful? Bine. Civilani. Pentru un moment, scuzați-mă că nu am mai vorbit, dar eram foarte concentrat. Oh my god. Ok, ține asta. Păi, frate, și eu vreau să-i dau gold. Poți să arunci, dar nu știu unde l-am aruncat. Bă, stai un pic că mai încerc. Deci când îl arunci. Nu de la nimeni. Am înțeles. Ok. Oh my god, lasă-mă. Ok, am mers pe geam. Un chest. Nimic. Băi, acum scuzați-mă, dar nici eu nu știu la ce oră să vă anunț că mă pot juca, pentru că dacă vreți să vă jucați cu mine, nu știu dacă puteți, numai dacă nimereți așa din greșeală. Acum, cât timp o să fiu youtuber din ăsta de început, sigur nimeni nu vrea să se joace cu mine, doar prietenii, dar na. Chiar uite, aici stau. Am câștigat? Bine, victorie. Și pentru ce punctele? Că am văzut că zicea 10 point. Plus 10 point. Ok. Hai să ce aici. Haide. Wow. Bă. Cu de toate, bă. Nebun la cap. Faină zona. O, știu harta asta. O știu bine de tot. Mă duc aici așa, paca. Waka, boom. Sunt civilan. Waka, boom. Sunt civilan. Waka, boom. Sunt civilan. Waka, boom. Waka, boom. Sunt civilan. Waka, boom. Sunt civilan. Waka, boom. Sunt civilan. E bine ca să se mai sus. Și bine. V-am zis că știu bine harta. Hăț. Aici. Na. Aici. Pac. Waka, boom. No. Oh my fucking god.
Am murit de la înălțime și era aproape să pot cădea în apă. Oh my god. În fine, facem de 25 de minute. Aici vom încheia episodul, așa că pa, pa, abonaților! Dați acolo un like, share, subscribe, adică abonați-vă, dați like, apăsați clopoțelul dacă vreți să vă apare de fiecare dată când fac un video. Și da, pa, pa!